Melanomul malign este o tumoră de piele foarte periculoasă. Tratamentul trebuie făcut cât mai repede de la debut. Melanomul malign apare de obicei din senin pe piele sau, de cele mai multe ori, pe o aluniță preexistentă. Seamănă la început cu o aluniță care însă își mărește dimensiunea, forma, culoarea. O creștere uneori minoră de sub 1 mm poate să semnifice transformarea aluniței în melanom malign. Pacienții care au o suspiciune de melanom sau sunt îngrijorați de evoluția stranie a unei alunițe, trebuie să ajungă la un consult de specialitate pentru un diagnostic de siguranță. Observăm cu ajutorul unui microscop pentru piele aspectul leziunii. Atunci când aceasta prezintă criterii de risc, adică aspectul de văl cenușiu sau un aspect dezorganizat al globulelor de pigment, indicăm pacientului intervenția chirurgicală. Pacientul vine și pleacă în aceea zi după ce s-a făcut intervenția. Operația de melanom se face după niște criterii riguroase care ne spun la ce distanță obligatorie trebuie să excizăm tumora de pe piele. Operația se poate face în anestezie locală. Defectul cutanat obținut în urma intervenției chirurgicale se acoperă cu piele din jur, astfel încât să avem o cicatrice funcțională estetică. Pacientul cu melanom operat în clinica noastră este monitorizat în perioada imediat următoare pentru depistarea invaziei ganglionare și pentru evaluarea stării de sănătate. Monitorizăm pacienții cu melanom din 6 în 6 luni, perioade lungi de timp, de obicei 5 ani de zile.